Prințesa, dă privet la băieții. Privet! Noi astăzi, cu prințesa, vom deschide surprize. Da, deschide, prințesa. Prințesa nu poate. Îi dă lui mămica? Așa. Vede? Wow! Wow! Ce culoare avem noi aici? Verde! Verde cu albastru. Așa, așa, scoate cu, așa, cu lingurița scoate, da? Să vedem. Da. Haide, scoate, prințesa. Mămica să te ajute? Mămica să te ajute? Wow! Așa. Împreună facem, da? Prințesa n-a ajuns la jucării. Nu? Nu poate, prințesa? Așa. Iată! Wow! Așa. Ce avem noi aici? Un căluț! Noi un căluț avem. Noi avem mulți căluți aici. Unul mai mare, unul mai mic. Așa, un căluț. Arătăm la băieței. Și la fetiță. Arătăm prințesă. Nu, mămica arată la băieței. Așa. Dați-vă ce căluț avem noi aici frumușel. Codița e albastră. Are o floricică aici. Are o floricică și cu un măr. 3 floricele și cu un măr. Așa. El tot vă salută. Da? Salut! Așa. Așa. Da. Mămica te ajută? Așa, deschidem. Wow! Ce culoare avem aici? Albastră. Da. Așa, prințesa a ajuns, nu? Se vede, prințesa. Dai, scoate jucăria. Hai, scoate. Hai, scoate surpriza. Hai, scoate. Nu? Mămica să te ajute? Așa, mămica te ajută. Așa. Ce avem noi aici? Wow, noi avem aici o fântâniță. Da? Dar ce e în ea? Arătăm la băieței. A căzut jos. Acoș. Iată ce-i. Da, așa, arătăm aici. Așa, prințesa vă arată. Da, e frumoasă, da? Următorul, prințesa îl deschide. Iată așa. Asta tot e din
completul de la căluți, unde este căsuța lor, da? Noi avem orange. Orange, da? Așa, prințesa scoate jucăria. Ce are acolo prințesa? Ce are acolo prințesa? Îi arătăm la băieței. Arătăm la băieței. Ce? Iarăși un căluț avem. Doi căluți avem. Doi, da? Doi căluți. Prințesa e anul calului. De aceea numai căluți avem. Da, prințesă? Căluții, da. Iată așa. El face gimnastică aici. Da, uitați-vă. Gimnastică face. Toți fac sport. Și ultima surpriză, ultima jucărie. Ce avem noi aici, prințesă? A? Așa. Ce culoare frumoasă! Galben, ca soarele. Da? Wow! Ce avem noi acolo? Arătăm la băieței. Da, prințesă. Arătăm la băieței jucărie. Ce jucărie are acolo prințesa? Hai, vino și arată la băieței jucărie. Ce jucărie avem acolo noi? O pisică? Nu, nu-i ham-ham. Nu-i ham-ham, asta e pisica. Pis, pis, pis. Arătăm la băieței. Ce are acolo prințesa? Arată la băieței, prințesa. Hai, arată. Mai mică? Da. Așa, ia uitați-vă ce frumusețe avem noi aici. Așa. Are păr. Da? Așa. Da. Mămica scoate iepurașul? Da, mămica scoate. Așa, scoatem iepurașul. Greu. Iepurașul nostru s-a stricat. Da, ursulețul îi dai lui mămică să scoată. Da, prințesa ora, da? Așa e iepurașul.
Și am terminat. Prințesa? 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 Da, da, da. Da, așa. Da. Prințesa? Prințesa? Ia băiței. Da. El e rău, da? Da.